ridic stea de biruință și strictare cu credință, căci Iisus e Salvator, medic și mântuitore, medic și mântuitore. El e mângâierea mea când mi-e tristă inima, când mi-e tristă inima. Voi vesti lucrarea ta, ce-ai făcut în viața mea. La tine când a strigat, Doamne, Tu m-ai ascultat. Voi vesti lucrarea Ta, ce-ai făcut în viața mea. Voi sluji cu bucurie, căci Tu ești a mea tărie. De câte ori mi-a fost mai greu, am chemat numele Tău. Tu mi-ești turnul de scăpare, Tu mi-ai adus alinare, Tu mi-ai adus alinare. Și valori când mă lovea, Tu mi-ai întins mâna Ta, Tu mi-ai întins mâna Ta. Voi vesti lucrarea Ta, ce-ai făcut în viața mea. La Tine când eu am strigat, Doamne, Tu m-ai ajutat. Iisus e nădejdea mea, ori Te voi lăuda, îți voi sluji cu bucurie, căci Tu ești a mea tărie. Cei ce se încred în Tine nu vor fi dați de rușine. Sfătuiesc pe orice om să creadă în Iisus că-i Domn, să creadă în Iisus că-i Domn. Să vină la pocăință, ca să aibă biruință, ca să aibă biruință. Voi vesti lucrarea Ta, ce-ai făcut în viața mea. La Tine când eu am strigat, Doamne, Tu m-ai ascultat. Iisus e nădejdea mea, ori Te voi lăuda, îți voi sluji cu bucurie, căci Tu ești a mea
bucurie.